Salutare tuturor, eu sunt Ianis și bine v-am regăsit la un nou episod de Trade-uri, partea a 6-a, cred. Astăzi o să ne chinuim ca să putem să facem rost de Hyper sau de Corruptor, dar de Corruptor fac eu la anul și la mulți ani fac eu rost. Dar na, măcar poate facem și noi ceva, devenim un pro player, nu știu, cu... Aia mi-a dat declina. Nici nu trebuia, nici n-aveam șanse prea mari, frate, adică ce naiba? De ce trebuia, cum era, frate, trebuia să fii prost rău de tot. Salut, fratele meu, like pe Chef TV, man, ok, man? Ok, mi-ai dat declin din prima, fără să mai vezi ce chestii am, ok, frate? Ok, omule, like, ok, frate, like pe Astro, na, uite, potolește-te, na, îl vrei, nu-l vrei, mi-ai dat declin. Și așa l-am avut pe Astro și nu prea e bun, adică am ajuns abia până la OIF 54 cu el, să lăbuț. Bine, pentru voi e destul de mult și pentru mine. Dar na, eu am ajuns la OIF 76 și vreau să-mi întreg recordul. Îmi place ce ai, frate. Se merită trade-ul ăsta. Dar nu știu dacă vrea el. Asta-i treaba proastă. Că nu știu dacă el vrea. O să spun go. Go. Asta e, mă, că mi-a dat declin. Și vreau să-i dau 3 la ăsta. Vreau să fac rost de Hyper neapărat. De ce habar n-am, da, vreau să fac rost. You have Hyper, ăsta e pro, deci, frate, dacă ești pro, înseamnă că trebuie să-l ai pe Hyper. Panskis. Atunci eu o să mă uit la inventarele băieților. Ia, you have Hyper. Oh, ce-mi dă. Ad. S-o crezi tu. Partener VIP. You have Hyper. Nu-l avea pe Hyper. Păcat. Îmi pare rău, frate, nu Titan Clockman e slab acum. Asta e. Mi-ai dat declina, nici măcar n-ai vrut să vezi ce mai am. Ora, nimeni n-are Hyper pe server. I-am spus gratis și... Na, ciudat. You have Hyper. Bă, da, nimeni nu-l are pe Hyper. Acum dau seama că nu mai există pe stoc. Sau... Asta cu siguranță nu-l are pe Hyper.
You have bine, noi. Hyper nu există. Ciuciu Hyper. Ciuciu Hyper. Ama, nimeni nu are Hyper? Serios? Am intrat pe un lobby cu slabi. Cred că cu ăștia am intrat. Nici tu n-ai Hyper. Bă, nimeni n-are Hyper. Serios, aveți milă de mine că sunt și eu un roboțel care am un uim pe contul ăsta, doar un uim. Large Firebox cameraman. Frumos. Să-i accept, să nu-i accept, să-i accept, să nu-i accept, să-i accept, să nu-i accept, să-i accept sau să nu-i accept. Hai să văd dacă el accept. Plus. Le-am avut și eu, frate, nu se merită. Stai calm, omule. Bine, bro! Aia zic! Bine! Mi-a dat. Bun, l-am mai fraierit un player. Bă, frate, nici nu se merita trade-ul. Nu prea. Vezi că e bun large ăsta. Cum se numește, mă? Large laser cameraman. E chiar bun. Am mai păcălit un player. Bine, rău. Stai să-l pun pe shotgun primul. Sau cum să-l pun? Cred că îl poziționez așa. Da, e mai bine. Acum am ce să pun de început. Eu înainte foloseam elf cameraman de început. Îmi pare, I'm sorry, că dacă îți dau godly, am 3% șanse să-mi pice godly-ul celălalt. Deci, no. Ce e, frate? Ce, bro? Bă. Alo, omule? Playerul ăsta cred că i-a dat disconnect, atât pot să zic. Da, cred că i-a dat disconnect. Fraților, întrerupem un pic ca videoclipul nostru frumos cu trade-uri și să vă dau un anunț. Suntem foarte aproape de 200 de abonați și dacă ați vrea, abonați-vă și voi, vă rog frumos să facem și noi 200 de abonați. Doar dacă vreți, nu vă oblig, nu sunt genul ăla de om, știți asta. Deci, abonați-vă dacă vreți să fac și eu 200 de abonați. Dar acum hai să nu mai vă plictisesc și să ne băgăm înapoi la 3. Bun, fraților, și am intrat pe un alt server pentru că știți, am făcut o mică oprire. Îmi place rău de tot skin-ul ăsta de robot, că mi l-am făcut eu singur, efectiv. Bine, hai, recunosc. Nu l-am cumpărat cu Robux, atât pot să zic. Limonca. Ia să-l văd pe șmecherul ăsta. Are ochelari, deci înseamnă că e șmecheros. Salut, omule. You have Hyper? Yeah, baby. Îmi place ce văd. Frate, dar nu înțeleg playerii ăștia de pe Skibidi. Frate, nici măcar nu a pus să... Nu mai zic nimic. Sunt supărat acum, rău de tot. Și sunt ca și cum acum Baromero, bune, adu. No. Nu se merită trade-ul, chiar dacă e mai rar. Upgrade Mac. Ce zici, frate? You have.
Îmi pare rău, frate. Ăla îmi dădea numai chestii semnate, bro. Îmi plăcea, dar îmi pare rău, frate. Poate pentru un băi... Na, chiar nu se merita, îmi pare rău, frate. Zice că ăsta are mitică semnată. Dar nu mai fugi, frate. Boeing Hyper, da, mă, te știu, frate. A, pe l-am mai luat, uite, mă, Vin, ăsta e, mă, indianul ăsta, ce-o fi el. Da, ce? Când să mai dea și mie trade? Bă, aș vrea să fac rost și de Chef TV, man. Dar vreau să văd ce-mi dau play ăștia, gen. Îmi pare rău, frate. Nici măcar n-am văzut câte gemuri vrea să-mi dea, dar cred că 250. Titan Cloverman. A, mi-a dat de clean. Serios, man? Nu, niciodată, frate. Mamă, o să-și dă tot inventarul. Bă, dar are multe exclusive. Scuze. Ce tare e să fii bun. Adică nu sunt nici eu foarte bun, dar na, măcar am și eu gotli. Mă plictisesc playerii ăștia rău de tot. Sper că nu i-am dat Santa. Mi-a dat de clean. Mamă, ce player, frate. Deci, momentan, doar un singur trade bun am făcut, cred. Nu da disconnect, te rog. Nu mi-a dat disconnect. I-a spus add, adică plus plus. Plus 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 plus. O ia, plus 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 plus. Plus. Plus plus plus. Plus plus plus. Plusul plus. Eu chiar îmi băteam joc de omul ăla. Bine, eu pot să fac rost de Sinister TV Man, Sinister, pot să fac rost de el în 3 secunde. Adică doar un 3 trebuie să fac.
Ce vrea omul? Tu faci mai mult decât mine? Shiton. Nu se merită trade-ul. Deloc. Waka waka e. Chiar nu se merită. Adică nu-mi plăcea mie trade-ul, dar dacă vă plăcea, era ok. L-ai pe știentist, ok, frate, și ăla. Sorry, no, bye! No, Daibo, ce ai, frate? Mi-a dat declin. Mă uit să văd dacă îl mai are pe cineva pe Hyper. Mă scuzați. Yes, man. Yes. Ăsta are 2 Hyper, vere. Are 2 Hyper. Și mai mult ca sigur e zgârcit și nu vrea să dea nici măcar unul. Ăsta e Bay. Hai, bine. Sper că omul ăsta să-mi dea ready. Să-mi accepte trade-ul. Până atunci m-am uit. Mai mă uit și eu ce mai e pe aici, inginer. Mai am 3 după bacon. Nu știu, da, poate. Poate nu, poate da. Da, mă, îl mai am. Până atunci fac trade-uri, până îmi dă și mie ready. Wow. Wow. Eu ce spun. Wow. Să vezi ce-i fac. Bă, vreau să-i fac E scammer. Ce scammer. Da, lasă că o să vad aici ce-i fac. Ia să vezi ce-i fac. Ce pro! S-o creat. Ia-o pasta, frate. Stai, mă, că vorbesc vulgar. Ce am făcut, frate? Bă, frate, ăla era scammer. Și așa nu-i acceptam. Canuad. Nu, bă, am auzit că poate să ți se buguiască, deci da.
Hai, frate. Ce? Omule. Îmi pare rău. Stai să văd ce mai ai. Îmi pare rău. Nu ți arăta că ai prea multe chestii, că și așa e slab. Măcar ai Santa. Nici... Și așa nici nu se merită. Adică unii player pot să acceptă, dar eu nu vreau. Îmi place prea mult Gotti. Adică chiar dacă eu îl dau acolo la 3 duri, îmi place mie Gotti. Bă, fraților, ăsta dă 1786 de gemuri. Wow, frate, 1000. Și o tron, copile. Bă, fraților, efectiv suntem... Ăsta este ultimul meu trade. Da. Fraților, cam acesta a fost și episodul. Eu am fost Ianis și pa. Stai, am uitat de ceva. Nu uitați acolo și de subscribe-ul la blană și de like-ul la blană și acum eu am fost Ianis și pa.